Bine v-am găsit la o nouă sesiune de pregătire pentru evaluarea națională. Așa cum am anunțat încă de ora trecută, subiectele de astăzi sunt propoziția subordonată completivă indirectă. Vom recapitula și conversiunea, tot ce ține de schimbarea valorii gramaticale. Vom lucra și exerciții astfel încât să recunoaștem cuvintele formate prin conversiune. Iar la partea de literatură vom discuta caracterizarea unui personaj cu o aplicație, evident, pe un text. Mare atenție! În cadrul acestei compuneri de caracterizare a personajului trebuie să dovediți că puteți să citiți critic un text și că puteți să extrageți ideile esențiale, trăsăturile personajului dintr-un text literar. Deci e o lectură foarte aplicată și o compunere în care se vede capacitatea voastră de înțelegere a textului. Așa cum am anunțat de miercuri, de fapt de luni cât că am anunțat, astăzi v-am pregătit un test și testul acela îl găsiți chiar la mesajul acestei postări, la mesajul care însoțește live-ul. Este un test de gramatică care abordează toate temele discutate la secțiunea de gramatică în întâlnirile noastre. Vă sugerez să rezolvați acest test, dar să nu trimiteți rezolvarea imediat, pentru că o să trimit și baremul. Vreau să văd că vă corectați singuri. Veți avea în schimb și o compunere pe care vă rog să o trimiteți astfel încât să vă trimit feedback. Deci veți avea două teme pentru data viitoare. O temă în care să redactați o compunere și veți vedea care e tema atunci când abordăm subiectul de literatură, și a doua temă, rezolvarea testului de gramatică, dar corectarea o vom face împreună la următoarea întâlnire. Da, vreau să discutăm aspectele pe larg din testul acela, să discutăm toate lucrurile cu toți, împreună. Bun. Începem așadar discuția despre propoziția subordonată, completivă indirectă, a 5-a subordonată, dacă nu mă înșel. Ora următoare, luni, la ora 14, vă aștept cu discutarea circumstanțialelor. Sper eu să le putem discuta pe toate cele trei, de loc, de timp și de mod. Și tot luni începem să discutăm încă mă gândesc dacă să discutăm luni alte mijloace de îmbogățire a vocabularului sau să discutăm numeralul. Aștept și sugestii din partea voastră, iar la partea de literatură începem să lucrăm pe specii, basul popular cel mai probabil. Bun, trecem așadar la discuția despre propoziția subordonată de astăzi. Propoziția subordonată completivă indirectă, pe care o prescurtăm CI, completiva indirectă. Așa cum v-am obișnuit, dar încă o dată reluăm: predicativa corespunde numelui predicativ, subiectiva corespunde subiectului, atributiva corespunde atributului, completiva directă răspunde complementului direct, iar completiva indirectă corespunde complementului indirect. Și ne notăm de la capăt: reprezintă realizarea propozițională a complementului indirect. Bun, haideți să vedem și în acțiune, să vedem într-o frază. De exemplu, mă gândesc să fac o prăjitură. Bun, haideți să vedem verburile. E o frază în care observăm verbul mă gândesc cu funcție de predicat verbal și să fac, să este elementul de relație. Dacă sunt două predicate, înseamnă că sunt două propoziții. Care e principala? Este cea care nu are element de subordonare, adică propoziția care are înțeles de sine stătător pe 1. Pe 1 este propoziția principală, mă gândesc. Bun, și acum vreau să văd ce relație este, iarăși mă uit la verb, da? La verbul regent, de care depinde propoziția mea secundară, dar vreau să stabilesc ce fel de secundară este. Și atunci mă uit la verbul acesta și
la fel ca și data trecută, vreau să văd ce fel de verb este. Și mă întreb, e copulativ? Verbul a se gândi nu este copulativ. Este impersonal? Cine mă gândesc? Eu mă gândesc. E personal. Subiectul este inclus. Chiar dacă nu apare aici, subiectul există. Și atunci vreau să văd la ce întrebare răspunde. La ce mă gândesc? Să fac o prăjitură. De asemenea, știu de data trecută, pentru că am recapitulat diatezele, știu că verbul acesta a se gândi este la diateza reflexivă. Și dacă vă amintiți, acum mai fac o paranteză, tot ora trecută am vorbit noi despre distinția aceea între tranzitiv, verb tranzitiv și verb intranzitiv. Și am văzut că verbe de tipul știu, vorbesc, ascult, citesc, mănânc, ascult și așa mai departe, sunt verbe tranzitive, pentru că acceptă complement direct, da? Știu ce știu, ceva, ascult ceva, da? Scriu ceva, desenez ceva. Verbele reflexive, cum este verbul a se gândi, sunt verbe intranzitive. La fel și verbele copulative, da? Deci verbe intranzitive, verbe care acceptă doar complement indirect. Deci dacă vedeți un verb reflexiv, uitați-vă cu mare atenție, s-ar putea să ceară completivă indirectă. Verbul acesta este reflexiv, deci intranzitiv, înseamnă că propoziția a doua este completivă indirectă, introdusă prin ce? Ce este? Să l-am întâlnit de o mulțime de ori. Este conjuncție subordonatoare. Prin conjuncția subordonatoare simplă, să. Bun, până aici e simplu. Am văzut completiva indirectă cerută de un verb. Discutăm mai departe și alte câteva elemente regente care cer completivă indirectă. Și ne notăm elemente regente. Primul element regent l-am văzut aici, un verb. Da? Un verb predicativ, în cazul nostru personal. 2. O locuțiune verbală. Și haideți să vedem aici un exemplu de locuțiune verbală. Și-a dat seama că a greșit. Și-a dat seama este locuțiunea verbală, dar are funcție de predicat verbal. E o locuțiune pentru că e formată din mai multe cuvinte și are ca sens un singur verb. Și-a dat seama, a observat, da? Asta e sensul. Propoziția 1, că a greșit 2, că elementul de relație a greșit este al doilea predicat. Propoziția 1 este principală, și-a dat seama. Observăm aici că locuțiunea aceasta verbală este reflexivă, da? Este la diateza reflexivă. Știm încă o dată că verbele reflexive sunt intranzitive. Ne uităm și la toată fraza. De ce și-a dat seama? Că a greșit. A doua este completivă indirectă. Bun, deci am văzut un verb, o locuțiune verbală. 3. Un adjectiv. Știți că complementele pot fi cerute și de verbe, și de locuțiuni, și de adjective, și de adverbe. Da? Și de interjecții. Iată aici un exemplu. Un adjectiv. El este capabil să rezolve problema. Predicatele sunt: este capabil, predicat nominal, format din verbul copulativ a fi și numele predicativ exprimat în adjectiv, și să rezolve al doilea predicat. La ce mod este să rezolve? Am recapitulat ora trecută modurile și timpurile și am văzut că atunci când verbul este însoțit de să, de ce este? De conjuncția să, verbul este la conjunctiv, timpul, aici trebuie să știți voi, timpul prezent, da? Conjunctiv prezent. Iar perfectul, ne amintim, se formează cu auxiliarul la fi. Să fie rezolvat. Bun, haideți să ne întoarcem, să nu pierdem șirul ideilor. El este capabil, e propoziția principală, să scriu aici, pentru că are înțeles de sine stătător, dar nu depinde de nicio altă propoziție. Văd de asemenea că verbul acesta e copulativ și v-am
spus mai devreme, verbele copulative și cele reflexive sunt intranzitive. Și acum haideți să întreb, să vedem cum întrebăm. De ce e capabil? Da? De ce capabil să rezolve problema? Propoziția 2, completivă indirectă. Bun. 4. Poate să depindă completiva indirectă de un adverb. De exemplu, e bine de cine citește. E bine propoziția 1, de cine citește propoziția 2, de cine e bine, de cine e bine, de cine citește. Prima e propoziție principală și a doua este completivă indirectă. Și mai avem 5, să șterg de aici de sus, ultimul element regent. O interjecție. Țineți minte că am avut interjecții și la completiva directă, da? Ca elemente regente. Și la completiva indirectă. Există interjecții ca elemente regente. Interjecții, de exemplu, e vai de cine nu citește. Propoziția 1 e vai de cine nu citește. 2. Principala este prima. Observăm aici iarăși verbul a fi cu valoare copulativă. Prima e principală. De cine e vai, de cine nu citește, completivă indirectă. Bun. Deci, ca elemente regente pentru completiva indirectă, enumerăm un verb. Încă o dată, verbele reflexive și copulative sunt intranzitive. O locuțiune verbală, un adjectiv, un adverb sau o interjecție. Haideți să vedem și elementele de relație care introduc completiva indirectă. Nu avem multe noutăți aici, de regulă sunt cele pe care le-am întâlnit și la alte propoziții subordonate. Apoi vedem cum construim o completivă indirectă ușor și lucrăm pe câteva fraze. Bun, deci ne notăm mai departe elemente de relație. Am întâlnit deja câteva conjuncții subordonatoare. Sunt aceleași. Simple că, să, dacă, cu varianta de și conjuncția compusă care pare disociată ca puncte să. Bun. Al doilea tip de element de relație, locuțiuni conjuncționale subordonatoare. Ca nu cumva să. Ca nu cumva să. Ca nu care cumva să. Adverbe relative. Sunt exact aceleași. Le-am întâlnit până acum la toate subordonatele. Unde, când, cum, cât. Un alt tip de element de relație, pronume și adjective pronominale relative. Și aici voi scrie întâi pronumele și încerc să subliniez cu altă culoare acele cuvinte care pot deveni adjective pronominale. Țineți minte, ele trebuie să fie urmate obligatoriu de un substantiv nearticulat. Pronumele relative sunt care, cine, ce, cât, cui. Dintre acestea pot fi adjective, încă o dată, cele care sunt urmate de un substantiv nearticulat, de exemplu, care copil, ce copil, câți copii. Da? Acestea pot deveni adjective. Celelalte sunt doar pronume. Și ultimul tip de elemente de relație, pronume și adjective pronominale nehotărâte. Oricine, oricare, da, oricare
așa cum e și cazul lui care, poate să fie adjectiv pronominal nehotărât. Bun. Până acum e simplu. Aici, diferența față de celelalte, față de completiva directă apare aici. Da? Există și locuțiunea conjuncțională subordonatoare. Am întâlnit locuțiuni conjuncționale subordonatoare ca elemente de relație și la o predicativă. Dacă vă amintiți, avem acolo locuțiunile după cum, de parcă, ca și cum, ca și când, da? Introduceau subordonata predicativă. Aici avem o altă locuțiune. Cum construim ușor completive indirecte? Cel mai ușor, cu toate elementele de relație, construim completive indirecte folosind ca element regent verbul a se gândi. E cel mai simplu. Da? De exemplu, o să ne notăm imediat. Haideți să vedem cu conjuncții. Mă gândesc să îl ajut. Mă gândesc că are o problemă. Mă gândesc dacă am ceva de câștigat din asta. Da? Mă gândesc unde să mergem. Mă gândesc care copil a reușit. Vă ajută foarte mult verbul acesta a se gândi, să construiți, da, cu aproape cu toate elementele de relație, propoziții subordonate completive indirecte. Dacă nu, utilizați verbe copulative, adică verbe copulative care să aibă deja funcția de predicat nominal, da? Și atunci o să vedeți că verbele acelea copulative, fiind intranzitive, o să ceară completivă indirectă. Dar mare atenție! Să nu confundați completiva indirectă cu cea directă. Da? Deci uitați-vă cu mare atenție la verb. Și scriem așa, construim completive indirecte, utilizând în regentă verbul a se gândi. Da? Am ales acest verb pentru că poate fi utilizat cu multe elemente de relație. Haideți să vedem o frază, câteva fraze de fapt aș vrea să discutăm, pe care să le analizăm. Sunt fraze în care se regăsesc mai multe tipuri de subordonate. În felul acesta lucrăm și recapitulăm tot ce am discutat și ne pregătim pentru examen, pentru că acolo știți că aveți fraze ample din care trebuie să selectați diferite propoziții subordonate. Haideți să ne notăm prima frază. Sunt convins că va reuși să obțină o notă foarte bună. Ce facem întâi de toate? Căutăm și subliniem predicatele. Și ne uităm și la tipul verbelor, dar întâi predicatele, ca să știm câte propoziții există în frază. Sunt convins. Predicat de care? Format din copulativ la fi și un nume predicativ înseamnă că este, da? Împreună cele două alcătuiesc un, aici trebuie să vă gândiți voi, să știți, un predicat nominal. Va reuși. Predicat verbal, exprimat prin verb la modul indicativ timpul viitor, viitorul literar, să obțină. Iarăși un predicat verbal, la ce mod este? Am avut și mai devreme. Conjuncția să marchează modul, sau conjuncția să, conjunctiv. Timpul prezent, da? Timpul perfect ar fi cu auxiliarul la fi, da? Să fie obținut. Să obțină o notă foarte bună. Atât. Sunt 3 predicate, înseamnă că sunt câte propoziții? Tot atâta. 3 propoziții. Haideți să le marcăm. Prima, sunt convins. Elementul de relație că va reuși 2, să obțină o notă foarte bună până la capăt 3, iarăși elementul de relație să. Care e propoziția principală? Una dintre ele este obligatoriu principală, da? Măcar una. Pot fi toate 3. Dar sigur nu sunt toate 3 și de unde știu că nu sunt? Pentru că văd elementele de subordonare de aici, că și să, da? Care sunt conjuncții de care? Subordonatoare. Înseamnă că cele două propoziții cumva stabilesc și relație de subordonare cu alte propoziții. Una e principală, da? Pe 1. Sunt convins. Bun, acum mă uit la 2.
și vreau să văd de cine depinde, poate la ce întrebare răspunde, da? Să vedem ce relație stabilește și cu cine, de cine depinde. Sunt convins că va reuși. Cum întreb? Mă uit așa la verbul ăsta și văd că verbul acesta e copulativ. Bun, are nume predicativ, deci știi că nu cere predicativă. Subiectul există? Cine sunt convins? Eu sunt convins. Da, subiectul există, e subiect inclus, da, de persoana întâi. Deci predicativă nu este, subiectivă nu este și acum haideți să întreb. De ce sunt convins? Că va reuși. De ce sunt convins? Am folosit o întrebare specifică complementului indirect. Deci pe 2 este completivă indirectă. Da? Introdusă prin, nu mai scriu că am scris de 1000 de ori, conjuncția subordonatoare simplă că. Pe 3. Că va reuși să obțină o notă foarte bună. Propoziția 3 de cine depinde? Sunt convins că va reuși să obțină o notă foarte bună. Ce va reuși? Depinde de 2. Da? Și verbul acesta, iarăși verific, e copulativ? Nu. E impersonal? Păi hai să întreb. Cine va reuși? El va reuși. Subiectul există, este subiect subînțeles de persoana a treia. Deci subiectivă nu este, predicativă nu este a treia, atributivă în niciun caz, pentru că nu depinde de un substantiv, ci depinde de un verb. Am formulat întrebarea ce va reuși? Să obțină o notă foarte bună, deci pe 3 este pe care credeți voi? E simplu. Completivă directă, introdusă prin conjuncția subordonatoare simplă să. Încă o dată vă amintesc, întrebarea aceasta ce nu ne ajută foarte mult. De aceea, când văd că o subordonată depinde de un cuvânt și răspunde la întrebarea ce, adresată unui verb, mă uit obligatoriu la verbul acela. Să văd dacă este copulativ, să văd dacă este impersonal, da? Dacă e impersonal, cere subiectivă. Dacă e copulativ, cere predicativă. Deci mare atenție la verbul de aici. Pentru că se poate greși foarte ușor. Bun, am terminat aici. Haideți să trecem la o altă frază. Șterg de sus. O să las fraza. A doua frază este următoarea. Adevărul este că se teme să nu greșească. Ce facem întâi de toate? Subliniem predicatele, le numărăm și împărțim fraza în propoziția. Adevărul este, da? Cine este adevărul? Asta este un subiect foarte important de marcat. Verbul e copulativ și să vedem ce implicație are lucrul acesta. Se teme este un verb, da, la diateza reflexivă. Obligatoriu trebuie să verific asta. Cum verificam? Încerc să dublez forma aceasta reflexivă, care e formă de acuzativ, da? Se teme pe sine. N-are sens. Bun. Înseamnă că se intră în componența acestei structuri, da? Se teme și n-are funcție, iar verbul va fi la diateza reflexivă. Și să nu greșească, este al treilea predicat, exprimat în verb predicativ la conjunctiv prezent. Sunt 3 predicate, înseamnă că sunt tot 3 propoziții. Și marcăm, separăm. 1. Adevărul este, ca element de relație. Că se teme 2, să nu greșească 3, să element de relație. Care e propoziția principală? Totul. Aș vrea să aveți și niște fraze, o să caut niște fraze în care să avem principala să ne pună în altă parte. Să nu credeți că întotdeauna principala e prima. Pe 1, propoziție principală. Bun. Pe 2. Adevărul este că se teme. Da? Care e adevărul? Mă uit aici și văd că propoziția 2 depinde de propoziția 1. Și știu că verbul acesta de aici e copulativ. Da? Și nu are nume predicativ. Înseamnă că propoziția 2, care completează sensul, da, verbului copulativ,
îndeplinește rolul de nume predicativ, deci este predicativă. Introdusă prin conjuncția subordonatoare simplă că. Și pe 3, adevărul este că se teme să nu greșească. Observ că propoziția 3 depinde de 2, de verbul acesta. De ce se teme? De ce se teme să nu greșească? Și mai observ aici, mă uit la verb întotdeauna, că verbul este, așa cum am spus mai devreme, de care e reflexiv, ireflexiv, intranzitiv. Verbele intranzitive cer completivă indirectă, introdusă prin conjuncția subordonatoare simplă să. Bun. Și ultima frază pe care vreau să lucrăm este o frază dintr-un text literar. Și o scriem imediat. Hai să șterg și de aici de jos. Își dădea seama că iubirea aceasta îl depărtează de toate credințele și năzuințele lui și totuși simțea că, fără de ea, i s-a ristovi inima și viața însăși și-ar pierde orice rost iar lumea ar deveni un pustiu fără margini. E un fragment din Liviu Rebreanu, romanul Pădurea Spânzuraților. Ce facem întâi de toate? Căutăm predicatele, le subliniem, vedem tipul verbelor, mai ales, și în cazul și tipul predicatelor, sigur. Își dădea seama. Își dădea seama este locuțiunea verbală aș da seama. Îndeplinește funcție de predicat verbal. La ce mod și la ce timp este? Își dădea seama. Este la modul? Am discutat-o la trecută. Modul indicativ, timpul imperfect. Că iubirea aceasta îl depărtează de toate credințele și năzuințele lui și totuși simțea, al treilea predicat, că fără de ea i s-a ristovi inima. A ristovi, un predicat verbal exprimat prin verb predicativ la modul ar. Eu m-aș ristovi, tu te-ai ristovi, el s-a ristovi. Condițional rotativ timpul prezent și viața însăși și-ar pierde rostul, iar lumea ar deveni un pustiu, iarăși verb la și-ar pierde, ar deveni verbe la condițional rotativ timpul prezent, a deveni e copulativ, iar un pustiu este numele predicativ, deci împreună formează un predicat nominal, un pustiu fără margini. Bun, câte predicate sunt? Haideți să le număr. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Înseamnă că sunt 6 propoziții. Haideți să separ fraza. Încercez și elementele de relație. Iată aici un că. Își dădea seama 1
că iubirea aceasta îl depărtează de toate credințele și năzuințele lui, 2, și îl pun în pătrat pentru că fac distinția între elementele de coordonare și cele de subordonare și totuși simțea că fără de ea i s-ar răstovi inima. Și totuși simțea 3, că element de relație, fără de ea i s-ar răstovi inima, 4, și viața însă și-ar pierde orice rost, 5, iar lumea ar deveni un pustiu fără margini, 6. Și, dar, iar sau ori fie sunt conjuncții coordonatoare. Da? Inclusiv iar am pus în pătrat pentru că este o conjuncție coordonatoare. Bun, haideți să vedem acum relațiile între propoziții. Care e propoziția principală? Cea care are înțeles de sine stătător, nu depinde de nimeni. Măcar una. Pot fi mai multe, e o frază amplă. Sigur, caut întâi una dintre ele ca să pot să lucrez cu celelalte propoziții, să văd cine de cine depinde. 1, da? Pe 1 e propoziția principală. Își dădea seama că iubirea acesta îl depărtează de toate credințele și năzuințele lui. Observ aici că verbul este locuțiunea este reflexivă și pun întrebarea, de ce își dădea seama că iubirea aceasta îl depărtează toate credințele? Deci pe 2 este legat. Știu că e reflexiv, știu că e personal, că locuțiunea e reflexivă, e personală, deci de ce își dădea seama că iubirea îl depărtează? Completivă indirectă, introdusă prin conjuncția subordonatoare simplă că. Și citesc încă o dată, ca să-mi dau seama de celelalte însuri. Își dădea seama că iubirea aceasta îl depărtează toate credințele și năzuințele lui și totuși simțea. Propoziția aceasta și trebuie să văd de cine se leagă ca sens. Deci își dădea seama și totuși simțea. Ca să-mi dau seama dacă propoziția 3 se leagă de 2 sau de 1, o să încerc să contrar propoziția 2. Și o să spun așa, își dădea seama de ceva. Am contras-o foarte simplu, pentru că nu mă ajut... Mie îmi trebuie să fac contragerea doar ca să îmi dau seama ce e 3, da? Asta e scopul. Dar să văd ce fel de propoziție este 3. Își dădea seama de ceva și totuși simțea. Dacă aș avea fraza aceasta, își dădea seama de ceva și totuși simțea, ce observ? Că ambele propoziții sunt își dădea seama și simțea. Sunt principale. Deci propoziția 3 este principală. Vă ajută de multe ori să faceți artificiul acesta al contragerii. Să contrageți o propoziție care pare să vă stea în drum și să vedeți cine de cine se leagă. Dar întotdeauna trebuie să aveți în vedere sensul frazei. Își dădea seama, am văzut principală, pe 3 tot principală. Da? Și pe 3 stabilește un raport de coordonare cu pe 1 prin conjuncția coordonatoare simplă și, nu mai mult întâmplă acesta, și totuși simțea că fără de ea este aristovi inima. Propoziția 4 depinde de propoziția care? Și totuși simțea că fără de ea este aristovi inima. Cum întrebăm? Întrebăm așa. Ce simțea? Ce simțea? Că fără de ea este aristovi inima, da? Asta e sensul. Bun. Am pus întrebarea ce și iarăși întrebarea ce nu mă lămurește foarte mult, așa că mă uit la verb. Verbul ăsta de aici. E copulativ? Nu. E impersonal? Nu. Pentru că are subiect, da? El sau ea simțea. Subiect subînțeles. Nu e copulativ, nu e impersonal, înseamnă că propoziția 4 pe 4 este... Puneți-vă și voi. Pe 4 este completivă directă. Bun. Simțea că fără de ea s-ar aristovi inima și viața însă și-aș pierde orice rost. Bun. Deci ce simțea el? Că fără de ea i s-ar aristovi inima și ce mai simțea? Că viața și-ar pierde orice rost. Vedeți? Propoziția 5 depinde tot de verbul simțea. Dar ce simțea? Că viața însăși și-ar pierde orice rost. Deci pe 5 este tot completivă direct. Depinde de același verb. Simțea. Încă o dată.
Simțea că fără ea este arestă pe inima, că viața și-ar pierde orice rost, iar lumea ar deveni un pustiu fără margini. Ce mai simțea? Că lumea ar deveni un pustiu fără margini. Propoziția aceasta depinde tot de verbul simțea. Deci pe 6, tot completivă directă, cele 3, pe 4, pe 5, pe 6 sunt în raport de coordonare, toate depind de verbul acesta simțea, din propoziția 3, da? Și între ele este raport de coordonare marcat de conjuncția coordonatoare simplă și aici și marcat de conjuncția coordonatoare simplă iar aici. Bun, sper că e limpede. Cam asta e discuția despre completiva indirectă. Mare atenție să nu confundați completiva indirectă cu cea indirectă, cea indirectă cu cea directă și cu subiectiva și predicativa. Uitați-vă cu mare atenție la verbul de care depinde, să nu fie copulativ, să nu fie impersonal. Uitați-vă dacă aveți un verb reflexiv sau un verb copulativ, s-ar putea să ceară completivă indirectă. Bun, altfel nu e o subordonată dificilă. Dacă sunteți atenți și rețineți, la construirea completivei indirecte utilizăm verbul a se gândi cu aproape toate elementele de relație. Bun. Încheiem aici discuția despre completiva indirectă și trecem la o să șterg de aici puțin. Trecem la un alt subiect de vocabular pe care vi l-am promis, conversiunea. Nu însă, înainte de a vă atrage atenția asupra câtorva cuvinte de aici, pentru că avem un text literar, un fragment de text literar și vreau să ne uităm puțin la textul acesta și să exersăm și lucrurile pe care le-am avut în vedere ora trecută la pronume și adjective pronominale. Ce parte de vorbire este cuvântul acesta de aici? Aceasta, care se ia o altă culoare. Aceasta. Ce parte de vorbire este? Iubirea aceasta îl depărtează. Amintiți? Am discutat la trecută, la pronume și la adjective pronominale. Acesta, aceștia, aceia, ceilalți, aceiași. Sunt pronume sau adjective demonstrative, adjective pronominale demonstrative. Cum fac verificarea? De unde știu dacă e adjectiv? Trebuie să verific acordul. Și acordul îl verific uitându-mă la substantiv. Încerc să verific acordul în număr, de exemplu, și haideți să schimb numărul substantivului. Iubirile, acestea. Deci se schimbă obligatoriu. Înseamnă că aceasta este adjectiv pronominal demonstrativ. Bun. Este în cazul nominativ, pentru că iubirea e subiect și are funcție de atribut adjectival. Da? Toate adjectivele pronominale sunt atribute adjectivale. Toate. La fel. Vreau să-mi spuneți ce parte de vorbire este, ce funcție sintactică are, cazul. L-am discutat și pe toate. Tot la subiectul pronume și adjective pronominale. Toți, toate, unul, altul, mulți, puțini, fiecare, oricare, oricine. Ce sunt acestea? Sunt pronume, unele pot fi și adjective pronominale nehotărâte. Și verificăm. Toate credințele. Da? Este adjectiv sau e pronume? Se acordă cu substantivul. Acordându-se cu substantivul credințele, înseamnă că este adjectiv pronominal nehotărât. În ce caz? Îl depărtează, iată, de credințele. În cazul acuzativ, pentru că substantivul este precedat de prepoziția simplă de în acuzativ și fiind adjectiv pronominal, are funcție de atribut adjectival. Dar lui. Ce e lui ca parte de vorbire? Lui, ei, lor. Și vreau să spuneți și funcție sintactică. O să facem o discuție la un moment dat și despre funcțiile sintactice ale pronumelui și ale numeralului și ale substantivului, pentru că sunt aceleași funcții, doar că, da, pentru că pronumele și numeralul sunt substituția ai substantivului, înlocuiesc substantivul. Haideți să ne întoarcem aici. Lui, ei, lor, v-am spus și am insistat ora trecută, acestea trei sunt pronume personale în ce caz? Genitiv. Pentru că stă pe lângă un substantiv. Ale cui năzuințe? Ale lui. Pronume personal în genitiv, funcție de atribut pronominal genitival, caz genitiv.
bineînțeles. Fără de ea, i s-ar istovi inima și viața însă și-ar pierde orice rost. Orice. Orice rost, oricine, oricare, orice, fiecare, câțiva, unii, alții, puțini. Ce sunt acestea? Pronume și adjective pronominale nehotărâte. Orice rost se acordă cu substantivul, înseamnă că este adjectiv pronominal nehotărât. Ce și-ar pierde, da? Rostul, acuzativ, atribut adjectival. Iar lumea ar deveni un pustiu fără margini. Cuvintele acestea, aceasta, toate, s-au format prin conversiune, pentru că sunt cuvinte care trec de la o parte de vorbire la alta. Conversiunea se numește și schimbarea valorii gramaticale sau schimbarea categoriei gramaticale. Ștergem tabla și notăm noul titlu, conversiune.